Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem. Ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia poziția cea mai comodă și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă.
3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești? Corect. Mhm. Bine, ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu sistemul global de sănătate. 1, 2, 3. Fabrică de distribuție a bolilor. Fabrica de distribuție a bolilor. Mhm. Asta a fost prima ce ți-a venit când am atins această temă? Mai a venit vizual. Vizual. Vizual au venit toate energiile legate sub o fabrică. Sunt energii roșii, negre, verzi, șaurii, dar majoritatea sunt închise la culoare și îți pun în îndoială discernământ. E ca o caracatiță neagră. Adică sunt mai Tentacule. mult, da, unde sunt spitale, cabinete despre fabrici de nu, da, și la alcool, de medicamente antibiotici, da, și dispensare uh, și pe urmă rețeaua mai mică ca în fire, ca în o rețea nervoasă, în fiecare dintre cei care au avut o boală sau au fost într-un spital, într-un cabinet, la medic, pe lângă universități și școli. Care este cea mai timpurie amintire sau senzație legată de autoritatea medicinii care îți revine acum din copilărie? Din copilărie tot spuneai și mă conectam din antichitate până acum. Din copilărie. Pe maternitatea, nici nu maternitatea, în timpul pântecului, de fiecare dată când s-a dus mama la spital sau la medic, a supravegheți de sarcină. Și fiecare, la fiecare valabil, nu numai la mine. Plus, probabil, și momentul când primește careva medicamente, nu? În acest timp. Da și nu, mai întâi vine programul dat prin mama, prin emoțiile ei de acolo, din cabinet, de la așteptare, din ce observă ea la alții ca boală. Mai întâi descarci programele de la ea și cum vede ea boala și de la părinți, de la mediul înconjurător, fiindcă ești în lichid, cât ești în pântec și apoi gen absorbi toată informația aia
prin apă, prin lichid, prin cordon. Și apoi sunt momentele nașterii, sunt acolo, iarăși, îți dă lichid sau injecții, numai vaccinul și ai, cumva descarci primele boli ale copilăriei, când e icterul, durerile de stomac, de respiratorii, imediat îți bagă programul, în sensul că deși verifică dacă plângi sau nu, dacă ai probleme cu respirația sau nu, te supune unei observații. Și în momentul în care te supune unei observații un medic, înseamnă că te programează, că cumva îți creează realitatea prin observația lui. Nu e neapărat să-ți dea medicament, mai întâi program. Nu pot să nu te întreb. Și acel care nu are un medic atașat este în afara Este în programelor? legea duhurilor, în legea naturii. În sensul că dacă părintele are legea unui zeu, atunci o să preia încercările zeului, programul ăla de sănătate. Și dacă nu are nici părinții un zeu și niciun program de că e rău, de blestem, nimic, ești sănătos. Te naști foarte apt, ca și cum ai mânca ambrozie, ca și cum ai fi tu zeu. Cristina, Mhm. eu care nu am un medic de familie, nu, nu l-am acceptat. Cum mă vezi? Sunt în afara sistemului sau sunt în sistemul? De fost, ai fost. Da. Că sunt și amprente cum ai dus copilul, cum ai acceptat social la școală anumite lucruri. Cumva ești conștient de el ca program, deci poți să-ți dea în câmpuri și le respingi. Mhm. Da, asta înseamnă o conștientizare. Odată ce conștientizezi, da, poți face o alegere. Dar asta înseamnă un discernământ. Bine, mergem mai departe. De unde, din ce sursă ai simțit pentru prima dată o urmă de îndoială sau neîncredere față de paradigma medicală oficială? Mm. Stai că mai întâi, gen, văd așa, istoric, gen, că erau ca timeline. Mhm. Că ești sub protecția zeului sau nu ești sub protecția zeului? Ai greșit sau nu ai greșit? Dar automat dacă ai boală, ai greșit. Um, Îndoiala asupra sistemului ăsta e întrebările cu privire la Dumnezeu. Dacă există, sunt buni sau nu sunt buni. Și aici depinde de civilizații, că în China era depășit lucrul ăsta, se înțelegea că sunt energii, că sunt vibrații stocate în corp. Pe când în partea asta, la altă de Europa, Africa, erau blestemați de zei purtători a unor păcate, energii, și ei recunoșteau la un moment dat energiile, dar le recunoșteau ca fiind vină. Se îndrepta vină, cu vină și cu rușine asupra oamenilor. În sensul ăsta văd primele îndoieli a sistemului de sănătate, dar pe urmă foarte puternic văd impregnat din 1770 până în al doilea război mondial.
E un program făcut din elite, din acei gentlemen, saloane, cumva are legătură cu evoluția, pe măsură ce s-a dezvoltat știința, s-a putut izola sănătatea ca programe, ca microb, ca m, virozii, nu ca ceva dumnezeiesc, ca S-au păcate. separat de careva alte programe mai complexe, da? Da, cumva evoluția ar fi Mhm. un factor. Primele îndoieli, în sensul ăsta, după care în sistemul de sănătate din Big Pharma în 1970, după ce au făcut foarte multe experimente CIA-ul și FBI-ul pe oameni, apare îndoiala în capitalism, că promovează boala Adică o și îndoială menținerea. și ea mai complexă, da? Da, și aici e în sistem. Îndoiala cu În privire la sistem. sistem, dacă nu lucrează spre binele tău. Dar e echivalent cu îndoiala spre Dumnezeu, că sistem este entitatea, sunt entitățile care sunt aici guvernante. Există în linia ta familială, în istoria strămoșilor tăi, o experiență care ți-a putut transmite la nivel genetic memoria unui control prin tratamente sau diagnostice? L-am tăiat, Mhm. linia mea, eu linia mea am tăiată, Mhm. am accesat-o de curând înapoi. Atunci vizualizează, ia o persoană medie la 3, 1, Mhm. 2, 3 și vizualizează istoria strămoșilor lor, lui, dacă are așa experiență. Da, sunt ca niște capcane, Mhm. capcane, gânduri, îndoieli, da, sunt date generațional, prin ADN, prin energie. Da, Prin arborile genealogic este transmis așa programe, da? da, sunt, dar sunt programări pe sistem. Adică dacă nu ești parte din sistem, atunci, după cum am văzut mai înainte, în- nu ai programele respective. Dacă devii conștient, iarăși începi să le oprești. Mhm. Mhm. Bine. Dacă am imagina că sistemul de control prin medicină este real, care este scopul său principal, dincolo de bani? Mm, Adică mai este jurământul respectiv de salvarea vieților pentru sistem. Lucrează pe avatar, lucrează pe material. Nu sunt împărțite aici pe mai multe ramuri. Nu are un scop, nu văd că are un scop principal decât cel al menținerii realității, că e un studiu. A observa sănătatea înseamnă să unești chimia, biologia, geografia, toate ramurile astea. Și asta înseamnă să înveți anumiți oameni să gândească la fel, adică să aibă un program prin care să observă realitatea și să o creeze în felul ăsta. Și vorba despre a menține realitatea în unele paradigme. În careva albe. Da, e cumva cu cât să descoperă mai mult, cu atâta să întărește realitatea mai mult. Numai că uh, paradoxal, ce se descoperă e faptul că totul e energie și prin urmare dizolvă tot ce Au au depun clădit un ei. efort care poate fi
Da, Diluat, da? da, numai că în asta cade celălalt plan, în era mentală, folosirea informației pe care am zis-o că totul este energie, că ei descoperă că totul e vorba despre energie, neutron, proton, pe acolo. Și atunci îndreaptă și sănătatea, studiul sănătății înspre crearea raselor biotehnologice avansate, evoluție, androidizare. Cumva, revenind la întrebare, văd mai multe, nu un singur scop, văd mai multe scopuri. Cine sau ce grupuri sunt arhitecții acestui sistem? Ioi, mulți. Ok, ca energie foarte prezentă, este din Egipt preoții încă cumva activă, preoții atlanți care au fost corupți, au activat în Egipt, au mumificat, au devenit preoți și sub numele de Cabala, sub ocultă, sub numele de masoni, sub cupola artistă, apoi intelectuală, regi, magi, vrăjitori, preoți. E o linie clară, cea de Mhm. guvernare. Na, în prezent, din ceea ce este relevant pentru noi, este Big Pharma, toate companiile mari, ONU, Crucea Roșie, Roșie. da, toate organizațiile guvernamentale și non-guvernamentale, toate contribuie, sunt sistem. Au careva caracteristici specifice, Da, ceva nivel de influență, motivație. da, energetic, colectarea de sânge a ADN-ului, transmutării lor de energii vitale prin placentă, prin celule stem, colectează cadavrele, colectează viața, practic, că dai la schimb viața. Fiind prezent în sistemul ăsta energetic, dai la schimb viața, dai timp din tine. Asta e plata noastră pentru așa numită viață. Mhm. Da, pentru viața 3D, menținerea 3D. sănătății, da, dai la schimb viață, energie, timp. Asta cumva e fabrică distribuția bolilor din cauza că nu te însănătoșește, te îmbolnăvește. Îți dă programe, tu dai la schimb bani, energie, suferință, intri un sistem karmatic, mai complex în metafizic. Dar nu, și în fizic, tot la fel, îți face realitatea în funcție de credințele tale și dacă crezi că ești bolnav, că ai descărcat programul respectiv, atunci o să fii bolnav și materializezi și mai mult boală. Cum se valorifică extragerea de sânge, colectarea sângelui, a placentelor noastre? Sub cupula de deșeuri. Bine, una e sângele, că sunt donațiile de sânge. Niciun sânge, așa zis, m- necurat, nu este aruncat. Că treci printr-o selecție și ajungi, ești amprentat în selecția, donarea de sânge, sunăm donarea de sânge, și în procesul ăla de donare de sânge ești înregistrat într-o bază de date, ești
în metafizic și fizic pus la diferite teste. Ești încadrat în sistemul respectiv, ești trecut cumva, dacă nu donezi, ești trecut pe altă listă. Dacă donezi, ești trecut pe lista de donatori, dar dacă donezi și consider că sângele tău nu este bun, nu se aruncă sângele tău, este folosit în continuare, să dă la niște creatori. Ei zic că îl dau la porci, că îl dau Mhm, la mhm. animale, că sunt puse într-o fel de folosite sub scopuri de medicină, dar în metafizic ajung la dracoreptilien, la zeta, la insectoizi, ajung la sacrificii, la băi de sânge, ajung la vampiri, ajung la tot felul de oameni cu influență care folosesc sângele la sau diferite scopuri. Există o bază de date. Mai multe, dar da, sunt. Și cei care nu sunt donatori, dar dispun de careva sânge cu caracteristici deosebite, să spunem, Cu RH-ul ăla. Da, sunt luată în vizor, mai ales în metafizic. Mm, Dacă nu donează, le se trimit au tot felul de răpiri de extrageri. extraterestri. Da. Și dacă ai amintit de RH, RH-ul negativ, care este al lui diferență față de cel pozitiv? O anumită compatibilitate cu programul dumnezeiesc. Acum mi-apare în față pe Fecioara și Pruncul reptilin, programul reptilin. Observă la 3, RH-ul meu negativ. 1, 2, 3. Ce poate însemna asta? Nu intru în, știi, Mhm, nu intru la tine din cauza că mm, răspândind anumite informații că ai un anumit RH văzând așa, te pui sub o anumită lupă singur. mhm. Foarte Adică bine. dacă vrei și vrei pe măsură să nu dai informația, fac lucrul ăsta, dar Da, da, nu, doar nu, ca să te anunț. am vrut doar așa, ca exemplu. Bine. Cum creează... A, care este adevăratul rol al corporațiilor farmaceutice în acest mecanism? De dezvoltare a bolilor, a programelor sociale, control mental, colectiv, de inițiere, Inițiere în ce? ca și cum ar rupe partea subliminală, ar adormi-o și mai mult și ar prinde-o aici în fizică. De inițiere în densitate, ca și cum că trece prin sigilii, inițiere, gen programul tău trece prin acele sigilii Mhm, și ajunge mhm. la tine. Nu că tu trebuie să ai legătură cu un fizic, cu Big Pharma sau altele. Pur și simplu, gen, este un sistem, energia ta se duce acolo, mai ales prin, într-adevăr, și prin CNP și prin certificatul de naștere, prin introducerea ta într-o bază de date că te-ai născut, se duce energia ta pe acolo. O implică în Mhm, sistem. mhm. Ei sunt jucătorii principali sau doar executanți Principal. principali? Dacă e direct luminația ocultă
sunt direct implicați și în control. Acțiunile sa lor. Și dacă vorbim despre fabrica de boli, sunt instituții care special lucrează asupra descoperirii unor boli noi? Da, tot timpul a fost și o să fie unul sub evoluție, se fac descoperiri gen ceva ce este, orice ce este descoperit are un pozitiv și un negativ. Și depinde pe mâna cui trece, este folosit benefic sau nebenefic. Și da, chiar dacă sunt instituții cu cele mai bune scopuri, o să producă și un rezultat nefavorabil pentru omenire. Și da, sunt instituțiile de cercetare a virusilor, a boalelor, da, peste tot. În fiecare, de la mic la mare, în sensul că și universitățile au cabinete de genul, și fabricile în sine, dar și guvernul în sine. La fiecare sistem, la subsistem, se face o anumită cercetare și sunt instituții. Până și energetic să facă, gen noi când observăm anumiți demoni, anumite energii care se manifestă ca entități, este ca și cum descoperim o boală din cauza că ei acționează pe anumite frecvențe pe care corpul omenesc le prinde, le moștenește sau depinde cum e conectat la sistem. Că o boală înseamnă o frecvență, o entitate înseamnă iarăși o frecvență, o hrană pentru entitatea respectivă. Mm. O frecvență informată. Mhm. Mhm. Cum creează și menține sistemul în rândul populației o stare de boală cronică sau convingerea că este bolnavă? Prin întărirea programelor. Nu degeaba avem reclame la, la fiecare minut despre farmacie și despre boli. Prin repetare, prin repetiție, peste tot, pancarde, afișe, povestiri. Plus mass media. Mhm. Repetiții, că prin repetiție repeți un program, întărești un program și devine realitate. Îl pui sub observația la toți și devine manifestare colectivă. Descrie mecanismul prin care prevenirea adevărată a bolilor este înlocuită cu un tratament simptomatic pe viață. Deci, de prevenirea bolilor Mhm. cu Cu înlocuirea unui tratament simptomatic pe viață. Nu m-am putut conecta la informația, la întrebare. Mai repet tot era. Bine, descrie mecanismul prin care prevenirea adevărată a bolilor este înlocuită cu un tratament simptomatic pe viață. Adică dacă treci la ceva natural, la ceva, Da, la medicamente, da. Sau alimentare, sau medicamente pentru a preveni, ca și cum accepti regulile celelalte. da. E tot vorba de programe și frecvență. Accepti celelalte programe sau frecvențe. Ai, la fel, e doar o alegere de a trece în stânga sau în dreapta. Cum te îmbolnăvești, poți să te dezbolnăvești, cum te e și invers. Practic este o programare. Mhm, mhm. O Numai că programare. programarea, programarea de aici, din sistem, este influențată, bineînțeles, de entități și
pentru profit. Programarea și acceptarea unor programe. Așa. Ce rol joacă educația medicală și cum sunt implementate în ea dogmele pe care servesc sistemul? Ok, rol foarte mare, așa ar trebui adaptat mereu. Încă este bazat pe un sistem vechi cu o densitate de 2,6. Adică încă să se pună unor observații. Ce rol joacă e faptul că educă alți oameni, ei prin sistemul de educație descarcă programele respectiv și frecvențele și să pună observații sub acea lupă, sub acel filtru, realitatea și creează în continuare din cază că au programele respective. O propagă, tot sistemul o duce mai departe. Numai că o parte din sistem e în evul mediu, e pe o frecvență foarte joasă și e la extreme acum. O parte foarte joasă și o parte foarte avansată. Și o să fac în curând o rupere din cauza că e nevoie de o rupere în mentalul colectiv. Deja este să face trecerea spre avansat, dar cei care rămân pe sistemul vechi or să devină foarte bolnavi și o să cam moară, iar ceilalți fac trecerea la nivelul mental și se duc mai departe în evoluție. Și atunci o să fie cumva implicată mai mult partea de m, sănătate cu robotică, cu inginerie amestecată decât cu celelalte științe care era amestecată până acum. Așa că, schimbând cumva termenii, programele o să avanseze într-o altă direcție. Deocamdată este suma la toate științele și observațiile de până în prezent. Cum este o perioadă de trecere? Mhm. Da. Ei, per total 200 de ani, dar 20 de ani ar fi mai puternici. Următorii 20 de ani. Mai decisivi, Mhm, mhm. programele mai grele vor fi implementate în acești 20 de ani. Da, Sistemul nou. ca și cum când a fost pus programul de gravitație, când s-a descoperit gravitația, s-a impregnat programul de gravitație. Acum, ca și cum desprinderea de gravitație, desprinderea de un sistem, dar totuși să ții cont de acea lege. Ca și cum noi, desprinzându-ne de vechiul sistem, putem ieși până și în spațiu sub o altă formă, cu niște costume Mhm, mhm. foarte subțirele, bineînțeles din alte materiale, putem călători interplanetar. Scrie cum prin protocoalele și standardele medicale este suprimată abordarea individualizată a pacientului. Păi nu se citește în energie, în câmpul tău energetic să vadă ce programe ai. Adică tu ca individ, tu ai. Vei fi tratat după un standard, da? Da, da, stai. Cumva ar trebui la nivel de individ, în sensul că nivelul de conștientizare face boala să se manifeste într-un mod sau altul. De asta, pentru unii ar trebui o exorcizare sau pentru unii Da, da. este o emoție, o traumă.
la nivel de sufletește sau pentru unii e o depresie sau o schizofrenie. Depinde de nivelul de conștientizare pe care îl are omul, are și problema respectivă manifestată, fiindcă e vorba despre o energie care ia formă. Și medicul nu se uită, nu citește în câmpul lui nivelului de conștientizare, el Dar aplică nici nu unor își dă seama standarde. că poate fi citit în câmp. Uh, Cei care se ocupă de gene, uh, și de genetică, cumva ăștia mai științifici, Au gen de mai multe laborator, cunoștințe, da? da, ceilalți medici de familie nu, sunt standard. Protocoale standarde folosesc. Da, și îți manifestă, că spun că și cumva depinde de voința cărui doctor este mai puternică ca observație, cât te trimite de la un doctor la altul. Uh, și dacă tu accepti termenii doctorului respectiv, atunci se manifestă în funcție de observația lui. Care este adevărata destinația vaccinării în masă în această paradigmă? Este doar o afacere sau ceva mai mult? Păi, este pentru ei o afacere, dar pentru oameni pe mai multe niveluri. Social, să acceptă termenul de vaccin, că este pentru un anumit lucru, pentru îmbunătățirea ta, dezvoltarea anticorpilor și așa mai departe. Dar mai este și la nivel de karmă, de contract colectiv, de neam, individual sau credința ta. Adică nu este, mm, în momentul de față în lume, este mai mult valabil că e în funcție de credința ta decât la nivel colectiv. Fiindcă nu mai sunt protocoalele cele mari unite. Lumea e în schimbare și, prin urmare, a devenit mai individuală toată treaba. Din cauza, mai ales a pandemiei. Fiindcă fiecare a avut un fel de trezire, conștientizare și a făcut un raport, o Mhm, părere. mhm, Și mhm. părerea aia e credința fiecăruia. O acceptat sau o blocat careva? Mhm. Că poți să îl anulezi vaccinul în energetic și să fie schimbări și în fizic. De asta e în funcție de credință, că tu ești o ființă cuantică, lucrezi cuantic. Orice decizie de ta pe credință se manifestă și în realitate. Totul depinde de nivelul de conștientizare. Mhm. Cum folosește sistemul frica de boală și moarte pentru a controla comportamentul maselor? Eu, cum nu folosește în fiecare aspect, de când te naști până mor, ți-o impregnează cu fiecare ocazie, mai ceva ca sărbătorile. În sensul că ești în continuă prezență, sentiment cu corpul tău. Îți spune tot felul de la programe că dacă ți-e greață, dacă ți-e rău, că ar trebui, că este ceva neregulă cu tine. Mhm, Te mhm. controlează că ceva nu e regulă cu tine, îți cauți în afară, prin îndoieli, prin întrebări. Îți Dacă nu spălăm controlează, dinții de dimineață, poate să avem probleme, da? da. Sau Dar aici, dacă n-am spălat mâinile cu săpun. da, aici aspectul lor ca aspectul lor, dar mai sunt interconectate. Aici intervine web-ul lumii, entanglementul cuantic. Fiindcă pe lângă sănătate, tu mai ai 11.000 de credințe despre bacterii, manifestări, mizerie, ce înseamnă și se manifestă într-un anumit fel. Adică poți să elimini o credință și să desprinzi de sistemul de sănătate, dar până nu-ți dai seama de celelalte credințe ale tale,
Poate e o chestie spele. Adică nu ai devenit complet stăpâna câmpului tău, astfel încât să ții particulele departe de tine. Ca să ajungi la un nivel în care să nu mai ai nevoie de Mhm, spălare pe mhm. dinți, trebuie să ajungi mai ceva decât un iluminat. Um, între ghilimele iluminate de aici. Adică foarte, foarte conștient trebuie să devii ca să programezi totul. Are acest sistem propria sa religie sau dogmă? Da, are. Are cu lucruri pe care trebuie să le faci, trebuie să nu le faci, protocoale, tocmai sunt protocoale, ritualuri, practic. Ritualuri. Da, folosești elementele, folosești apa, focul, vântul, toate, pământul, folosești timpii, da, Toate operațiunile sunt niște ritualuri? Au niște ritualuri la bază, da, în mare parte, da. începând cu spălarea mâinilor, da? Da, că e o pregătire, da, verificare. Plus masca. Mhm. Care e aceeași ustensilă și plus Mhm, mhm, bistoriu, care mhm, mhm. este ca un preot, ca o baghetă. Ai masa de lucru, tot așa, ca cu anumite ustensile. Tot stai, tot scrii. Îs practic același lucru ca preoți, ca vrăjitorii, ca cei lucrători cu energia. Bagheta fermecată, bisturiul, da? Mhm. Materialele noi, neîncepute. Ca să mai zic că ei lucrează cu sânge și cu direct pe om. Nu mai trebuie să invoci alte spirite pe Mhm, lângă. mhm, Lucrează direct cu mhm. materia. Au fost în viața ta situații în care ai simțit că ți s-a impus un diagnostic sau un tratament care nu ți era de folos? Nu, n-am stat niciodată în spital. Mhm. Acum, tu ai venit cu acest subiect, sunt și eu puțin, mă încearcă programul de răceală. Mhm. E potrivit la țanc, Mhm. dar nu accept. Există în subconștientul nostru blocaje sau frici care ne fac să avem încredere orbește în doctori? Chiar și atunci când sufletul protestează? Da, când e voința, cumva ai un energie pe tine, Mhm. ca boală, ce încă nu e manifestată ca diagnostic. De asta te duci la medic ca să-ți dea un diagnostic și să te facă bine. Zici tu. Sufletul, într-adevăr, poți să protestezi sau partea subliminală, poți să țipi totul de pe lângă tine, că nu e ok să te duci la medic, dar faptul că ai acea energie pe tine, în tine ai programul, este lipit cu și pe discernământul tău și pe inteligența ta și pe acele programe de lumină cumva puse peste ca să nu le accesezi, să n-ai puterea la tine, să n-ai discernământ, înțelepciune, totul. Și de asta mintea acționează mai întâi cum este ea, cum crede ea că e bine, gen, hai să dăm la o parte astea, cum știm aici din Mhm. fizica minte, ducându-ne la medic. Asta este programul mental pe care l-ai primit. Te duci la medic. Te duci mai întâi la medic și apoi cumva își socotește că poți să-și vadă partea subliminală și sufletul de acțiune, de partea lor de făcut. Mai întâi prin, nu prin analogie, prin eliminare, ce mai întâi, ce e elementul din față, ce Mhm. mai mare, problema cea mai mare. Dar, cum să zic, e în funcție și de credință că dacă crezi că
medicul îți face bine, atunci o să-ți facă bine. Mhm, mhm, Adică noi mhm. ceea ce vorbim noi, că este tot un sistem corupt și că nu se poate întâmpla bine. Se poate întâmpla foarte mult bine, depinde de ceea ce crezi. Este important cine avem în față, pe cine avem în fața noastră, dacă este o persoană cu conștientizare ridicată. Da, că atragi, adică dacă tu ești pe frecvența că vreau să mă fac bine, și asta Vei ți-e atrage. scopul, Mhm. da, pe medicul cel mai specializat să te facă bine. Sau cel puțin atragi frecvența respectivă de la el, că pentru altul același medic poți să nu lucrezi la fel de bine. Există la noi și o frică de a fi oaia cea neagră dacă refuzăm normele medicale acceptate în general? De arăta cu degetul, da, da. Mai ales de către tinerii ăștia bătrâni sunt mai arătați cu degetul, că nu se duc la medic, că sunt încăpățânați, că sunt aia cu Dumnezeu, că sunt aia cu tot felul de stigme, ceea ce nu, sunt observații. Dar tocmai din cauza că și ei au fost la rând învățați și Mhm. programați să arate cu degetul, fiindcă asta au primit de la cei bătrâni. Asta este un program principal de a susține sistemul. Da, dar pur și simplu o persoană care iese din sistem nu vorbește despre lucrul ăsta. Mhm. Nu are nevoie de a spune și a împărtăși lucrul ăsta în În stânga public, și în da. dreapta ca să Mhm. fie judecat sau așa, nici măcar. Pur și simplu iese și atât. Cum afectează acest sistem dreptul nostru de a dispune de propriul corp, de propria sănătate? Mult influențează că, mai ales aici, în strânsă legătură cu standardul de frumusețe și de atractivitate, de a te reproduce, de a avea, atinge dorințele tale, de a avea o familie sănătoasă, fericită, e cumva echivalent amenințarea cu fericirea ta. Și foarte diversă și foarte amestecată, adică propaganda e la nivel mare, global, pe toate căile și tu o descarci până și ca asigurare și ca duci la o călătorie. Îți pun programul peste tot, mai ales pe fericire. Ce forțe sau resurse din noi au încercat sistemul să suprime, să blocheze, în primul rând? Mhm, ok. Primul lucru a venit că ar fi conectarea și conectarea cu creativitatea. Cumva creativitatea ca partea aia de jucăușă, de excitement, de entuziasm, care o ai în viață, forța care creează ceea ce dorești tu, vitalitatea aia care joacă. Că intri într-o stare depresivă, intri într-o stare, într-un nor, când e vorba de sănătate, în care de incertitudine, de teamă, de frică, opusul vitalității. De asta e de a crea. Care este principalul instrument de eliberare de sub acest control? Credințele tale de conștientizare. Dacă tu realizezi că tu ești propria ta putere, ești parte din sursă și că tu, prin controlul tău, al corpului tău, a minții tale, a acțiunilor tale, îți faci realitatea, te iluminezi, controlezi tot.
descătușez. Mhm. Cum ar arăta o societate în care medicina este ca servitor, nu ca stăpân al omului? Ok, au venit ca bioenergie. Din ce văd acum o altă societate, sfinții radiază așa de lumină, îmbrăcați în albastru, nuanțe de gri deschis, nu gri deschis, argintii, de la blonzi, dar și chei cu capul craniu mai tras, albi, radiază din palmii energie și vindecă. Adică nu că vindecă, pur și simplu rearanjează energia, o recodează. Dar cumva prin canalizare de la sursă. Canalizare de la sursă. Da, adică nu dau ei din energia lor, Mhm, pur și mhm, simplu mhm. canalizează sursa că în transă. Este doar o dirijare ușoară, da? Mhm, A energiei din sursă. da. Da, și nu se lucrează pe partea subliminală lucrează ea pe ea. Se lucrează pe avatar, pe Mhm, mhm, carne. Adică dacă e o rană deschisă, pur și simplu o sodează energetic, rea, mm, ca un printer mhm, 3D. mhm, mhm. Care poate fi cea mai simplă acțiune pe care noi o putem face pentru a recâștiga suveranitatea asupra propriei noastre sănătăți? Ai atenție la gânduri. Adică cel mai mic lucru pe care poți face cel mai greu. Ăla care poți să-l faci, trebuie să-l faci zilnic, controlul asupra gândurilor tale, a acțiunilor tale, verificarea constantă, adică să fii mereu în prezent, mereu cu prezența în tine, adică cu partea subliminală, atent pe acțiunile tale, integru, care e cea mai simplă, e cea mai grea. În sensul că e de lungă durată. Și valabilă pe toate nivelurile. Termin pe un nivel, vine următorul și următorul și următorul. Adică sunt mai multe, nu numai asta. Asta e ce ar trebui de fapt pentru fiecare. Sunt conștientizări peste conștientizări. Ce resurse interioare le putem folosi pentru aceasta? Inteligența, partii subliminale, cum să zic. Mm. Încrederea în Resurs. sine, înțelepciunea, puterea. La asta te referi. Da, cumva, dacă nu e nevoie numai de lumină, aduci lumină și lumina și iubirea e ingredientul principal. Din lumină și Mhm. iubire transformi în înțelepciune în ceea ce dorești tu. Adică dacă știi că ai o problemă energetică, ca o boală, stai seara sau când stai întins sau prezent într-un fel sau altul cu organul respectiv sau cu locul respectiv și începi să aduni lumina acolo, pe zona respectivă și o faci bine, o luminezi din ce în ce mai mult, arzi programul respectiv și dacă nu ești sigur, începi să zici tu, dai comandă. Lumina, gen, aduc și începi să zici, aduci sănătate, aduci înțelepciune, aduci discernământ, aduci tot ce-ți vine, cumva, nu la gură, tot ce-ți vine intuitiv. Și mai adaugi tot, faci o listă, dacă nu din timp. Și vezi cum se simte pe măsură ce transfer lumina și iubirea respectivă în acele lucruri. În înțelepciune, discernământ, conștientizare, că unele, da, unele organe au nevoie de o anumită conștientizare.
să fii mai înțelept, să nu consumi un anumit element sau Mhm, care ți mhm. este o travă. Cum ne putem retrage informația, energia care ne-au fost extrasă prin placentă, prin sângele acumulat? Ok, prin tot. Păi te creezi tot. În primul rând, faptul că ajungi să te gândești la lucrul ăsta, ajunge informația ta Mhm. asta în câmpul tău, înseamnă că trebuie să deslegi ceva, să faci ceva, să te verifici. Așa că nu, ajunge ca nivel de conștientizare o informație. În sensul că s-a pregătit totul metafizic și în momentul în care apare în fața ta în fizic, înseamnă că tu ești gata să faci. Pregătit. Da, Mhm. e totul copt. Și tu trebuie, în momentul ăla, începi să tai și să dezlegi, să vizualizezi cu încredere Procesul, absolută, da. da, De gen, întoarcerea energiei, da, informație, da. în sensul că nu trebuie să, gen, ei, fiecare fiind parte subliminală, are puterea absolută în sfera lui. Cu Mhm. siguranța asta, dai comandă prin autoritatea mea ca parte subliminală, mă dezleg, dizolv, decreez legământul, jurământul pe care l-au luat ei. Mi-aduc acum toate structurile înapoi, bate prin orice fapte, acțiuni ale cutărescu și îți vine intuitiv pe urmă. Dar cu încredere absolută, fiindcă tu ești parte subliminală. Cristina, Da. formez la 3 o sferă energetică din vibrație absolută. 1, Ok. 2, 3. O informez cu această informație primită din sesiunea noastră. 1, 2, 3. Mhm. Și o expediez către toți cei dornici să cunoască, să perceapă, să conștientizeze. 1, 2, 3. 1, 2, 3 și 1, 2, 3. Știi, foarte mulți o au și nu accesează, nu văd. Din care cauză? 300 milioane o au și nu accesează, că nu vor. Le E ca și cum sunt într-o durere dulce în fizicalitate. Trebuie să le Stratul pe schimbăm care... durerea dulce în durere amară? Da, da, ca și cum au un sigiliu pe ei cu o iluzie care e din sistem, că e karmatic, că e dragi pentru unul, pentru alții. E o separare ca să nu vadă de fapt că ei dau mâncare entităților și că Își sunt pun într-un sistem. singuri mâinile la ochi pentru a nu a vizualiza, da? Adevărul. Mhm. Da, au și nevoie de alte conștientizări pe lângă asta. Care este aceste frecvențe acestor sigilii care blochează conștientizarea? Deci ar trebui să dăm cu 4440, 80 de fapt. 4480, da? Dar ar trebui să dăm șoc dacă sau să trimitem cu. Mhm, mhm. Bine. Acționez la 3 cu un șoc frecvențional de 4480 cu o amplitudă la maxim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok, s-a dus. Mhm. Văd Des. sigile Mhm. că nu mai au, s-a dus și programul de pe ei. Să vedem, avem asta pe mine? Și acum ce fac?
Așa zic ei. Da. Cristina, conținem noi, în noi, informația pentru conștientizarea acestui proces? Să ajutăm pe ei. Da. Ok, o parte să știi că nu vor. Și o parte nu avem. De ce? O parte nu avem acord. Oricum, Pentru cei care avem Mhm. acordul, O da, informație avem. liberă pe care ei pot să o acceseze Da, dacă vor sau nu vor. La 3, formez o sferă din energia absolutului. 1, 2, 3. așa. Informăm această sferă cu conștientizările necesare. 1, 2, 3. Și expediez la 3 această sferă la liberul lor acces. 1, 2, 3. Ok, cei care au primit o să scutură și se ducă în treaba lor. Foarte bine. Cristina, Mm. am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschidem un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum, pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratorii inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare like, comentariu și așa ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!